Да ще пустой. Пусть, блядь, сфильмезом пой. Я в шоке, кому я сфильмезом? А что вы теж варгімой? Фільмязок калдаря в мене. Пистат, ай, панат, бец. Ай, бец. Хайди. Да пошли. Ходи по Хайди, он тост. І так язика. Хайди. Вообще? Дойна. Ладненько. Да, фэр тостер воров. Ну, Стена не в не партнер. Тузик, Гриша, Гриша. Я скусну, сняй, опусть. Înțeles? Și pe mine, când și cum. Înțeles? Молодец. Искрут по тебе. Hai, дальше. Hai că niciodată dahуя ești. Дарина. Ai că cadrele astea să ajung și știi. Nu, Жену, Дарина. А мы все. Nu, eu aș lia așa și le duc lui acasă. Ну, я бел. Мам, будь, я бел. Ei, serios. Serios. Da, Darina, Eu stai, aș fă lia de așa pas. și le duc la tine acasă și să arăt unde e postul ăsta. Dăm amândoi. Капстає мера. Hai, noroc. Hai, că așa te-am măjit serioză, corect. Все, gata. Я ca spuneți că nu e alcool. Hai, Dana. Hai, Dana, ghidui. Dana. Ia la gură, e. Că te-am dus să întorc de cealaltă sau... Nu-ți mai torni ceala. Eu întorc singur. Nu ți-o dau. Eu n-am băut cu zăcuță. Дарина? Eu băut măși. Dă-l lui Serioja. Сереж. Eu cu Jen. Tu cu Jim. Băi, nu, Jim nu-i dați. De ce nu mai tare o schimb cap? Eu spun mai din Trebuie să fac probleme. Hai dă-l pași. Nu mănânc piseară. Hai că frig pe tine. Nu Putin ca vodka tu mănești, dar ăsta nu chiar ți Putin. Da. Я că au pus gazetă. Apoi la dânsul e davlenia. Hai, că te Hai, noroc, mulți ani. Sănătate. Bucurii de la tăi. Nu trebuie să te oleacă, nu chiar de la tăi. Dacă чудовище este să mă enervez, Oleac de la dânsul, oleac de la... Ești la mine. Ba, nu numi чудовик, e пацан. Ești tot. Deci, tot. Катак, nu știi tăiag, eu sunt пацан. E пацан fugărit. Oameni buni, bărbați să tăie sula. Da, mai este anecdotul ăla, o să mă duc că și taman ajunge. Darina, i-a dus să-l controlăm. Hai, lăsați numai dezbrăcați, că Ai fost căscășetă. Ia arată. Păi, pute la bărbat nu și controlează. Hai, noroc, mulți ani. Hai, noroc. Mult coniac pe lume și băși mai ieftin. Așa, lege, Darina. Între ochi. Dar eu nu văd nimic. Na, Darina. Nu puneți. Grigania? Știe la toamnă, Grigania. Și hai, Dana, la mulți ani. Și sănătate. Da, sănătate să ajunge, блядь, sănătate, nахуй. Да, блядь, гей. Ну, могин сănătate, как если нежка. Стряк ту сам пул, спшешка, леба, да, ну-ка, порт. Așa. О! Юху! Hai, noroc. Дрлидинга. Кошу робоша, кугайка, шактула. Костя Жень. Următorul. Căcălina. Dă-na și sănătos. Привет.